Știi ce zic? Ai auzit textele pe care le scriu despre fetele pe care le știu și ai aflat de la altele mai târziu că sunt pe bune toate. Acum vreau să intru în lumea ta, se poate. Ai auzit textele despre fetele și ai aflat de la altele mai târziu că sunt pe bune toate. Acum zi, ce faci? Mai aproape stai deoparte. Maria Ioana, tu ești campioana. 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 Două fete suspecte care nu lasă amprente, sunt îmbrăcate cu miliția. Nicio problemă, ne ascunde undeva. Paculeț, stai așa, că dacă-i de ceva le trimitem în Olanda. Să poarte tanga ca păsărica lui Cosmina, să poarte invers. Toate zic până în Tulentina pentru fetele suspecte care bat amfetamina. Nu le chema Cătălina, nu le chema Cătălina, nu le chema nici Cristina. Le chema Ioana și Maria. Curvele face ce vrea, să scuzați gramatica, da. Nu e vina mea. Vă rugăm să rămâneți în școală și fără droguri, da? Maria Ioana, tu ești campioana. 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 Un băiat de la mine, de la scară, ca să vezi, mi-a adus într-o zi două gemene cu ochii verzi. Și mi-a zis că pe amândouă le chema. Sau? Nu le plăcea gălăgia, nu le plăcea sărăcia. Și m-a ajutat lunar să-mi plătesc chirie. La ce să fac? Sunt îndrăgostit de două fete. Te întreb cum reușesc să le fac să mă aștept. Se cunosc amândouă și de o săptămână mă gândesc cum să fac să le combin împreună. Atunci când obosesc, o să le privesc, cum fac amândouă să uite-te și tot. Nu, sunt băiat cu minte, dar pentru ele sunt tot pentru ochi și dinte, pentru dinte. Hai zice dracu o să fac când o să fiu părinte, sunt foarte sigur. Vreau să o gălăcesc și fiu! Nu. Eu cred că putem mai tare și fiu! Și cu date!